Și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Sfinte, fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte, fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Să luăm aminte, pace tuturor. Și Duhului Tău. Rochime glasul acingerea tu, Doamne, ne vei păzi și ne vei feri de neamul acesta înviat. Acum voi scula, zice Domnul, te voi aduce lui lor mântuirea, într-o aceasta voi îndrăzni. Înțelepciune. Din epistolele către Efeseni și către Coloseni a Sfântului Apostol Pavel citire. Să luăm aminte. Fraților, Hristos este pacea noastră, El care a făcut din cele două una, surpând peretele din mijloc al despărțiturii, desfințând vrăjmășia în trupul Său, legea poruncilor și învățăturile ei ca întru sine, de cei doi să zidească într-un singur om nou și să întemeieze pacea și să-i împace pe Dumnezeu, cu Dumnezeu pe amândoi uniți într-un trup prin cruce, omorând fria vrăjmășia și venită a fi nevestit pace, vor celor de departe și pace celor de aproape, apropiere avem și unii și alții, apropierea către Tatăl într-un trup. Deci, dar nu mai sunteți străini și locuitori vremenici, ci sunteți împreună cetățeni cu sfinții și casnici ale Dumnezeu, zidiți fiind pe temelia apostolilor și a proroșilor, piatra cea din capul unghiului, din Dânsul și Iisus Hristos. Întru El orice zidire din alcătuită crește ca să ajungă un loc sfânt în Domnul, în care voi împreună sunteți zidiți ca fiind locași ale Dumnezeu în Duh. Fraților, mulțumim lui Dumnezeu și Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, rugându-ne totdeauna pentru voi că am auzit despre credința voastră în Hristos Iisus și despre dragostea pe care o aveți către toți Sfinții, pentru nădejdea cea pregătită nouă în ceruri de care ați auzit mai înainte cuvântul adevărului Evangheliei, care ajungând la voi, precum și în toată lumea, aduce roadă și spovește tocmai ca la voi, din ziua în care ați auzit și ați cunoscut într-un adevăr Harul lui Dumnezeu, precum ați primit învățătură de la Epafras, iubitul împreună slujitor cu noi, care este pentru voi credincios slujitor al lui Hristos și care ne arăta iubirea voastră cea întru Duhul. De aceea și noi, din ziua în care am auzit acestea, am nu încetat să ne rugăm pentru voi și să cerem să vă umpleți de cunoașterea voii Lui, într-o toată înțelepciunea și priceperea duhovnicească, pentru ca voi să umblați cu grănicie cu Domnul, să mulțumim cu toată roadă, în orice lucru bun și sporind în cunoașterea lui Dumnezeu, întăriți fiind cu toate puterea lui puteria slavei Lui, spre toată stăruința și îndelungă răbdare cu bucurie. Pace ție, cele ce bine ai citit. Aleluia, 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 gura Domnului ne prinde înțelepciunea și limba lui va trăi spectată. Aleluia, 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 legea Dumnezeului Său, în inima Lui și nu se voi potrivni pașii Săi. Aleluia, Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor. Din Sfânta Evanghelie de la Sfinții Apostoli și Evangeliști Luca și Matei citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție.
Să luăm aminte, în vremea aceea a venit la Iisus un om al cărui nume era Iair și care era mai marele sinagogii și, căzând la picioarele lui Iisus, îl ruga să intre în casa lui, că numai o fiică avea ca de 12 ani și ea era pe moarte, iar pe când se ducea Iisus și mulțimile îl împresurau, o femeie care de 12 ani avea curgere de sânge și gheltuise cu doctorii toată averea ei și de niciunul n-a putut să fie vindecată, apropiindu-se pe la spate, s-a atins de poala hainei lui și îndată s-a oprit curgerea sângelui ei. Și a zis Iisus: cine s-a atins de mine? Dar toți, tăgăduind, Petru și ceilalți care erau cu el, au zis: învățătorule, mulțimile te mulțesc și te strântorează și tu întrebi cine s-a atins de mine? Iar Iisus a zis: s-a atins de mine cineva, căci am simțit o putere care a ieșit din mine. Atunci femeia, văzându-se vădită, a venit tremurând și, căzând înaintea lui, a spus de față cu tot poporul din ce pricină s-a atins de el și cum s-a tămăduit îndată. Iar el i-a zis: îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit, mergi în pace. Pe când încă vorbea el, a venit cineva de la mai marele sinagogii zicând: a murit fiica ta, nu mai supăra pe învățătorul. Dar Iisus, auzind, i-a răspuns: nu te teme, crede numai și se va izbăvi. Și venind în casă, n-a lăsat pe nimeni să intre cu el, decât numai pe Petru, pe Ioan și pe Iacob, pe tatăl copilei și pe mamă. Și toți plângeau și se tânguiau pentru ea. Dar el a zis: nu plângeți, n-a murit, ci doarme. Și râdeau de el știind că a murit. Iar el, scoțând pe toți afară și apucându-o de mână, a strigat, zicând: copiile, scoală-te! Și Duhul ei s-a întors și a înviat îndată și a poruncit el să îi se dea copile să mănânce. Și au rămas uimiți părinții ei, iar el le-a poruncit să nu spună nimănui ce s-a întâmplat. În vremea aceea mulțimi multe mergeau după Iisus din Galileea, din Decapole, din Ierusalim, din Iudeea și de dincolo de Iordan. Văzând mulțimile, Iisus a suit pe munte și, așezându-se, ucenicii lui au venit de lângă dânsul, iar el, deschizându-și gura, învăța zicând: fericiți cei săraci cu Duhul, că celor este împărăția celor, fericiți cei ce plâng, că aceia se vor mângâia, fericiți ce blânzi, că aceia vor moșteni pământul, fericiți cei ce flămânzesc și însetează de dreptate, că aceia se vor sătura, fericiți cei milosivi, că aceia se vor milui, fericiți cei curați cu inima, că aceia vor vedea pe Dumnezeu, fericiți făcători de pace, că aceia fiul Dumnezeu se vor chema, fericiți cei prigoniți pentru dreptate, că celor este împărăția celor, fericiți veți fi când din pricina mea vă vor ocărî și vă vor prigoni și mințind, vor zice tot cuvânt rău împotriva voastră. Bucurați-vă și vă veseliți, căci plata voastră multă este în ceruri. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, preacuvioasă Maică Stareță, cuvioase Maici iubiți credincioși și frați într Hristos. Astăzi, duminica a 24-a după Rusalii, care urmează la rând în duminica aceasta, biserica ne pune în față pericopa evanghelică cu vindecarea a femeii celei bolnave de scurgere de sânge și învierea fiicei lui Iair, mai mare sinagogă. Tot astăzi, 9 noiembrie, Sfânta Biserică face preznuirea Sfântului Ierarh Nectarie, un sfânt foarte cunoscut, sfânt care este socotit doctor fără de argint și mare tămăduitor, vindecător sau taumaturg. Biserica i-a dăruit în cinstea pomenirii lui a doua pericopă evanghelică cu fericirile care le-am auzit acum citindu-se și ne învață Sfântul Nectarie, ne îndeamnă și el astăzi. E bine să-l cinstim, e bine, i-am făcut slujba, vecernia, seară, utrenia, acum și Sfânta Liturghie, dar iată, ne îndeamnă nu doar a prăznui cinstindu-l prin slujbă, ci a încercat să imităm și viața lui. El a fost un sfânt răbdător, a fost un sfânt care a fost prigonit de mai mari lui, chiar de clerici, a fost ispitit de multe ori din partea diavolului, a lumii și a trupului, dar iată, a înțeles că toate sunt deșertăciuni și că viața trebuie să o ții așa într Hristos ca să te poți mântui. Faptul sau semnul pentru noi cei de astăzi că viața lui a fost o viață bine plăcută lui Dumnezeu sunt moaștele sale, care, iată,
sunt împărțite în multe locuri din lumea aceasta creștină. Și mulți creștini se roagă și se închină cu credință și primesc alinare, vindecare, tămăduire și răspuns la bolile și întrebările care le au fiecare după a lui trebuință și problemă în parte. Pericopa de astăzi vedem că se vorbește despre femeia bolnavă. Avea hemoragie sau meteoragie, cum se cheamă în limbaj medical, avea curgere de sânge continuă. Pentru noi, bărbații, poate nu înțelegem situația asta, că nu ne-a dat Dumnezeu să o trăim, să o ducem noi, dar femeile, cu siguranță, înțeleg mai bine ceea ce înseamnă o curgere de sânge continuă sau foarte deasă. Și iată, știința medicală a vremii n-a putut să o vindece, deși s-a dus. Ca omul când e bolnav, te duci încoace încolo, auzi că e un medic bun acolo, te duci la el, auzi că e în partea altă de pământ, te duci acolo să vezi. De cumva o să primești tămăduire. Indiferent câți bani cheltuiești, că sănătatea știți cum e, pentru sănătate omul dă cât e nevoie. Dar din păcate, de multe ori sănătatea nu mai poți cumpăra cu bani. Și nefolosind nimic. Aceasta s-a întâmplat din prune dumnezeiască, ca să rămână scrisă această întâmplare, această minune a vindecării ei peste veacuri, ca toate femeile care au problemele acestea, sau orice problemă de natură femeiască, aici intră tot ce înseamnă partea de ginecologie, să se roage, în primul rând, dar să știm că păcatele acestea pot să fie și, bolile acestea pot să fie, și o urmare a unelor păcate, a femeii în cauză sau de pe neam. Dar important este ca omul să se roage, femeia în cauză să se roage. Sigur, doctorii nu trebuie lăsați deoparte, ci trebuie mers la medic și văzut dacă e o problemă medicală, pentru că în situațiile acestea de scurgere de sânge pot să fie două cauze. Ori din natură medicală, care se tămăduiește cu medicamente, unguente, operație, ce-o fi acolo, sau e de natură duhovnicească, care se tămăduiește cu post și cu rugăciune, pentru că și din ispita diavolului femeile pot ca să pătimească aceste scurgeri, care din prismă medicală zice că sunt oamenii, femeile în cazul acesta sunt clinic sănătoase, dar totuși ele au aceste probleme, deci atât trebuie apelat în cazul acesta la biserică, la preot. Vedem că ea a pătimit 12 ani cu această boală și Hristos a tămăduit-o, nu direct, nu s-a dus ca și la lepros. Ce vreți să-ți fac? Să mă curățesc. Curățește-te, vreau să te curățesc. Sau ce să vă fac, vouă orbilor? Doamne, vrem să vedem iarăși. Credința voastră v-a făcut să vedeți, mergeți în pace. Nu. Femeia era și fricoasă, era și rușinată, și rușinoasă. E o jenă, da? Nu poți să o strigi în gura mare problema ta intimă care o ai. Și atunci, credința ei a făcut-o de s-a dus în mulțimea aceea și iată, a avut credință că dacă se atinge măcar de poala hainei, adică din partea de jos, cu degetul, se va tămădui. Și bineînțeles, Hristos, Dumnezeu fiind, nu s-a secătuit în dumnezeirea Lui că a vindecat un om, ci a vrut ca să rămână această minune peste veacuri, așa cum am spus, și mulțimea aceea care îl îmbulzea, ați fost cu toții, sau mulți dintre dumneavoastră a fost la Catedrala Mântuirea, acum ați văzut ce îmbulzeală era acolo, că te ridicau oamenii pe sus, că se îmbulzeau. Dar să vă imaginați cam așa era și cu Hristos, acum 2000 de ani, când predica Evanghelia. Oamenii îl îmbulzeau, îl luau pe sus. Nu? Era, la un moment dat, zice că Hristos s-a retras din mulțime, că căuta mulțimea ca să-l facă împărat. Și el a fugit dintre ei, pentru că nu căuta slavă omenească. Și iată, mulțimea aceasta mare care îl îmbulzea, el a întrebat, cine s-a atins de mine? Era chiar o întrebare ironică. Ucenicii au spus, Doamne, vezi că lulul te îmbulzește de centre, pentru că cineva s-a atins și am simțit puterea ieșită din mine și care a intrat în trupul lui bolnav și problema trupului s-a vindecat și iată prin puterea mea. Și atunci femeia, văzându-se vădită, a mărturisit problema ei și vindecarea și Hristos nu a certat-o. Hristos a spus,
îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit, mergi în pace. Deci, iată, 12 ani a pătimit și Hristos a vindecat-o. Al doilea personaj din Evanghelia de astăzi este fiica, de curând moartă, a lui Iair, mai marele sinagogii, dar și acesta, Iair, deși mai marele sinagogii fiind și, sigur, el trebuia să țină cont de legea mozaică, Hristos venise cu o altă învățătură, nu ca să strice ceea ce a lăsat până atunci, ci ca să desăvârșească legea lui Moise, legea mozaică. Iată, a trecut peste toate barierele acestea ale legii și s-a dus la Hristos, rugându-l stăruitor ca să vină în casa lui și să-i tămăduiască fiica, care este pe moarte. Hristos a acceptat invitația, a trecut și el peste aceste bariere ale legii, pentru că, cum am spus, el a venit să desăvârșească legea, nu să o strice. Dar între timp a apărut situația cu femeia de care am vorbit. Între timp, până a fost această vindecare, fetița murise. Tot de 12 ani, și fata. Din Evanghelie am văzut că au venit din casa lui anunțând că a murit, să nu mai cheme pe Hristos, că n-are ce să mai facă. Dar iată, îi spune, îl întărește în credință. Adică Hristos a primit credința lui în primă fază, că a venit să-l invite să-l caute. Dar după aceea a spus, nu te teme, crede numai și se va izbăvi. A ajuns în fine în casă, lumea bocea, plângea cum să procedează când moare cineva, în special un copil. N-a lăsat să intre în casă decât strict cei 3 ucenici cu care veniseră mama și tatăl. Pe ceilalți a lăsat afară. De ce? Pentru că Hristos nu caută publicitate. Și minunile se fac în taină, nu se fac cu toba bătută în sat. Și atunci a spus, n-a murit copila, ce doarme. Era învederată situația că copila murise. De aceea au constatat decesul și l-au chemat. L-au anunțat pe Iair să nu mai cheme pe Hristos, că iată, fetița murise. Dar văzând Hristos necredința lumii, i-a scos afară pe toți și a zis către copilă, talita cumi, în limba aramaică, adică copilă, scoală-te. Și copila zice că Duhul s-a întors și a înviat îndată copila. Și ca să nu rămână doar o amintire așa vagă peste veacuri, Hristos a poruncit, nu el, să facă, ci părinții lui să-i dea copilei să mănânce. Ca să rămână peste veacuri că mai marele sinagogii și-a hrănit copila înviată. Și bineînțeles, cum a spus Hristos, nu caută publicitate, le-a cerut părinților ca să nu facă cunoscut evenimentul acesta fericit cu învierea fetei, dar iată, ei au vorbit, au spus, din prea plinul bucurie lor, au mărturisit această minune. Și ei și poporul adunat acolo. Pentru noi cei de azi ce este important din această pericopă evanghelică, iată, 12 ani să suferi de o boală, indiferent de ce natură ar fi, ca mulți ani. E o perioadă destul de lungă. Iar iată, Dumnezeu apreciază la om răbdarea, credința, stăruința și îndrăzneala să se roage. Pentru că sunt mulți care se confundă în abisul deznădejdii și așa am o boală incurabilă sau o boală mai complicată, nu o să mă vindec. Ce să cer la Dumnezeu? Dar iată, chiar în situația aceasta putem să cer la Dumnezeu să ne vindece, chiar dacă e o boală mai complicată. Că Dumnezeu poate să facă minuni, dacă le merităm și dacă ne sunt de folos. Poate Dumnezeu face cu noi o minune ca să se îndrepte alții, nu neapărat ca să ne îndreptăm noi. Sau nu neapărat că am avea noi poate de o îndreptare mare. Să știți că și bolile și toate neputințele cât ne legă de Dumnezeu sunt spre folosul nostru sufletesc, că dacă le privim din prisma aceasta. Și să știți că oamenii bolnavi,
care își asumă crucea bolii și își înțeleg suferința, sunt oameni liniștiți, oameni fericiți, oameni care sunt împliniți într-un cuvânt. Dar când bate boala la ușa trupului și omul se deznădăjdește și cârtește și comentează, se răzvrătește împotriva familiei a lui Dumnezeu, chiar omul acela nu are pace în sufletul lui și nu poate să-și ducă crucea bolii. De asta este diferența și punctul sau prisma din care abordăm noi, creștinii. Boala, suferința și, într-un cuvânt, crucea care ne dă Dumnezeu să o purtăm pe umerii noștri. În privința învierii fiicei lui Iair, și acesta, tatăl Iair, a avut credință. Pentru credința lui, copila a înviat. Să avem și noi credință în Dumnezeu când problemele ne bat la ușa casei, la ușa stabilității familiei, la ușa stabilității serviciului, la toate ușile câte le avem fiecare. Când ispitele vin pe noi, de ce natură ar fi, gânduri, ispite trupești și așa mai departe, patimi de diverse, care le are fiecare. Să ne rugăm ca Dumnezeu să ne dăruiască răbdarea de a le putea duce. Sau chiar slăbosirea de ele. De ispita desfrânării zice că nu trebuie să stai să te lupți cu ea, ci de ea trebuie să fugi. Pentru că mulți înțelepți și oameni mari în lumea acesteia, chiar și mulți cei care s-au nevoit o viață cu rugăciune, au fost biruiți, poate la bătrânețe, de patima desfrânării. De aceea, cu acest păcat, această patimă, e bine omul ca să fugă de ea. Sigur, fuga este o luptă în privința aceasta. Vedem totodată stăruința de care ne vorbește Evanghelia în rugăciune către Dumnezeu, stăruință care la noi astăzi scârție, credința noastră scârție, răbdarea noastră scârție. Și atunci toate acestea trebuie ca să le încercăm să ni le agonisim, să le avem. Ăștia mai tineri, care îți dă o seamă cu mine, n-avem răbdare, că încă n-avem școala vieții, încă suntem poate copii la minte în multe lucruri. Cei mai în vârstă deja au fost prea forjați în viață și nu mai au răbdare, că nervii și sănătatea nervilor odată cu anii s-a măcinat. Dar iată, până la urmă, după Sfinții Părinți, așa este. Motive de a nu găsi răbdare, noi găsim și când suntem copii, și când adolescenți, și când suntem în floarea vârstei, și când suntem bătrâni. De aceea, răbdarea trebuie să agonisim în fiecare zi. Nu vom putea singuri, dar trebuie să ne rugăm la Dumnezeu să ne dăruiască. După aceea, ne îndeamnă biserica și ne învață totodată ca să încercăm să ne izbăvim din moartea cea sufletească. Trupul oricum va muri, oricum n-ai cum să-ți lungești viața, indiferent câți bani am avea în lumea aceasta. Nu poți să o lungești cu nimic, ci doar Dumnezeu hotărăște cât trăiește fiecare pe pământ. Dar important este ca să nu murim sufletește. Și aici această nemurire se face prin cercetarea conștiinței și prin cultivarea virtuților. Există multe situații când oamenii stăruie cu ani sau zecile de ani în diverse patimi sau păcate și familia se supără că ar vrea să fie omul acela altfel, să fie nepătimaș, să fie mai bun decât ei. Nu că n-ar fi bun, dar să fie și mai bun. Dar așa poate trebuie el să ducă lucrul acesta. Nu se poate, este ca un ghim pe trup pe care Dumnezeu dă la fiecare, să fim sinceri cu noi înșine. Fiecare dintre noi avem o patimă centrală. La unii se vede, la alții nu se vede, dar toți o avem. Fie că ne place să tragem la măsea, ne place să fumăm, ne place curvușagul, ne place masturbarea, ne place temirce, ne place să ne mândrim, să ne înălțăm în sinea noastră, ne place ceva, lucruri care nu se văd. Dar iată, îs în noi. Și ni-s dragi să fim serioși și să fim sinceri cu noi. Și iată, acelea sunt care ne stăpânesc. Și acelea este înghimpele în trup pe care Dumnezeu l-a îngăduit pentru a noastră smerenie.
Sunt mulți care vin și spun, nu am păcate, n-am omorât pe nimeni. Dar dacă stăm să ne gândim, de câte ori judecăm într-o zi, de câte ori clevetim, bârfim, de câte ori ne înălțăm în sinea noastră că suntem mai buni ca fratele nostru, de câte ori facem fiecare ce ne trece prin moara minții noastre, că mintea e ca o moară care macină și bune și rele. Iată, dacă stăm doar seara, în fiecare zi să tragem linie la câte gânduri am avut, vedem că am avut gânduri chiar și de ucidere a propriului nostru, în momentele noastre de peste zi de furie. Că se întâmplă. Sau dacă nu neapărat l-am ucis fizic, strângându-l de gât sau împușcându-l, i-am ucis poate i-am ucis demnitatea, l-am ucis sufletește, poate din viclenișugul nostru, din viclea din invidia noastră, în ciuda noastră pe ele am dat sfaturi potrivnice bisericii. Și iată, este un alt păcat care rămâne în cârca noastră, păcate care trebuie spovedite pentru a primi iertare. Nu duhovnicul, și am mai spus asta, te iartă, ci Dumnezeu te iartă prin duhovnic. Asta e diferența, nu preotul iartă. Preotul își face datoria, este doar o unealtă a lui Dumnezeu pus acolo. Duhovnicul e rânduit de Dumnezeu, dar Dumnezeu este Cel care iartă păcatul omului. De aceea, în privința scurgerii de sânge, iată, oamenii astăzi își periclitează sănătatea prin diverse artificii. Vlaga și sănătatea să scurg din noi prin toate relele câte le facem fiecare. De aceea, în locul acestei vlăgi scurse sau ieșite din noi, trebuie să înlocuim cu ceva, cu pocăință, cu lucrarea pocăinței în viața noastră de zi cu zi, cu rugăciune, cu asceză, cu post și peste toate acestea cu iertarea aproapelui. Urmează postul Crăciunului, 40 de zile de abstinență de la carne, o brânză. Este multe dezlegări la pește și este un post al bucuriei, cam asta facem acum. Mai și mâncăm pește, dar de celelalte ne lăsăm, nu le consumăm până la Crăciun. Dar nu e suficient atâta, ci trebuie ca să încercăm să devenim mai buni. Nu că vine Crăciunul și că trebuie să ieșim bine în poză, ci trebuie să fim mai buni cu fiecare post care trece în viața noastră. Postul Crăciunului este înainte, poate e ultimul post care îl ținem noi, nu știm când vom întoarce foaia pentru 2026, nu știm ce ne așteaptă anul acela. Poate vine cu bune, poate va fi tot așa, poate vine cu rele, nu știm. Nădejdea noastră trebuie să fie nu în mass media, la ce zice televizorul, ci trebuie să fie la Dumnezeu, că Dumnezeu cârmuiește lucrurile acestea, dar le cârmuiește și ne dă și bune și rele, după smerenia, după lupta noastră, după pocăința noastră. Dacă omul stă tot în păcat, vremuri bune nu putem să așteptăm. Dar dacă oamenii se pocăiesc, se întorc la Dumnezeu, iată Dumnezeu mai schimbă prognoza pe care poate unii o doresc ca să fie rea. Dar asta depinde de fiecare în parte și de fiecare în parte și în același timp de toți la un loc. Biserica vine astăzi cu o mângâiere. Nu plângeți. Ne zice la părinți Iisus Hristos să nu plângă pentru copilă, că nu a murit, ci doarme. Hristos ne îndeamnă la a îndrăzni spre El. Îndrăznește, fiică, credința ta te-a mântuit. De aceea trebuie să venim cu dragoste către Dumnezeu, cu respect și cu credință, dar și cu frica de a nu răni și a supăra pe Dumnezeu, apropiindu-ne de El, arătându-ne boala și rana purulentă, sufletească, în fața lui Dumnezeu. Așa cum în viața de familie e bine ca soțul să știe de neputința și de problema soției și invers, așa e bine și noi să ne arătăm neputința noastră sufletească, chiar și trupească, în scaunul de spovedanie duhovnicului. Pentru că iată ce face biserica, cum v-am spus, să roagă pentru oamenii care sunt bolnavi sufletește, dar și trupește,
Biserica nu caută a judeca pe oameni, chiar dacă de multe ori poate un pic duomnicul mai dă și cu biciul cuvântul lui când e nevoie în unele situații ca omul să se îndrepte, dar nu o face din răutate sau din patimă. O face din dorința și din râvna ca omul să se poată mântui și să scape din păcatul sau din gândul care l-a împinge sau l-a pasă spre a păcătui. Deci biserica caută spre fiii săi, spre biserica vie care sunt oamenii, să tămăduiască prin rugăciune care se fac, prin pomenirea Sfânta Liturghie, asta pentru cei vii și pentru cei răposați, caută, chiar dacă în viață nu și-au agonisit pocăința necesară spre a se mântui, biserica îi miluiește și mângâie și pe aceștia prin acest pogorământ făcut de Dumnezeu, care l-a lăsat pe pământ, Sfânta Liturghie, unde se pomenesc și vii și morții, sau adormiții, cum zice noi mai corect, și slujbele de parastas și celelalte rânduieli care le face biserica, de asemenea și pomenile care le face familia pentru cei răposați, în nădejdea ca sufletul acela să aibă odihnă și lumină veșnică. Și iată, niciunul și nimic nu rămâne nevăzut și nemângâiat de către Harul Dumnezeu. De aceea suntem cu toții datori ca să fim cu trezvie mare la Sfânta Liturghie, cu trezvie mare la canonul de chilie, noi monahii dumneavoastră la canonul de acasă, care îl faceți în casa dumneavoastră, să vă rugați cu trezvie, cu multă stăruință, cu dragoste și cu credință, în nădejdea că ceea ce cere acolo în rugăciune să le socotești că deja l-a și primit, așa cum ne învață Iisus Hristos în Sfânta sa Evanghelie. De aceea, pentru că este ușor a cârti și este ușor a deznădăjdui și a opri lupta, dar iată, cei care se luptă se încununează după legile jocului, cum zice Apostolul Pavel în frumoasa sa epistolă, și iată, Dumnezeu vrea să vadă la om și stăruința în rugăciune, în fapte bune, în purtarea crucii. Hristos nu și-a dus crucea doar de pe azi pe mâine sau până la jumătatea drumului, ci a dus-o, chiar dacă a mai căzut sub povara ei, până sus pe Golgota. S-a dus acolo ca să se răstignească pentru noi păcătoșii. De aceea suntem datori și noi privind la crucea lui Hristos, privind la ceea ce a făcut El pentru întreaga omenire, pentru întreg Adamul, măcar păcatele noastre să le ducem în spate, să le târâim după noi, în urma crucii lui Hristos, ca Dumnezeu să ne le spele, să ne le ierte și să ne le ridice, să le iei de la noi. Pentru că doar Dumnezeu poate să facă aceasta și doar Dumnezeu ne poate izbăvi din moartea sufletească. Dumnezeu să ne ajute ca să punem începutul bun, să facem voia Lui și Sfântul Ierarh Nectare, taumaturgul, să tămădească rănile noastre sufletești, rănile trupești și mintea noastră pătimașă spre a putea să prindem dragoste de Dumnezeu, dragoste de slujire, fiecare la unde a fost chemați de către Dumnezeu, să slujim pe Dumnezeu, pe Maica Domnului și pe Sfinți. Amin. Dumnezeu să ne ajute. Să zicem toți din tot sufletul și din tot cugetul nostru, să zicem: Doamne, tot stăpânitore, Dumnezeu, părinților noștri, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta, rugăm-ne Ție, auzi-ne și ne miluiește.